Felicitări, domnul Florin, pentru victorie. Iată, rezultatele pozitive continuă. Care sunt primele dumneavoastră impresii? Bună seara! Da, prima impresie este că suntem pe un drum bun, o echipă tânără care vrem să creștem și de aici încolo lucrurile să vină așa cum trebuie, treptat, să ajungem la nivelul la care ne dorim. Roberto Bortos a intrat 2 goluri astăzi. Avem și viitor, așa e? Da, este un copil talentat, un copil care mai are multe lucruri de pus la punct, dar astăzi a făcut un joc foarte bun și mă bucur pentru că a marcat cele 2 goluri. Felicitări încă o dată, domnul Florin, mulțumesc! Doamne ajută, seara bună! Felicitări, Miță, pentru victorie! Bravo! Cum te simți? Foarte fericit! Așteptăm victoria asta cred că din iarnă. Am avut 2 meciuri cu Tărlungeni, doar un punct am luat cu ei și era un pic, sincer, frustrant că mereu cam au fost sub noi. Foarte fericit, foarte descătușat. Mulțumim de suport și vă așteptăm în continuare lângă noi. Bravo, bravo! Felicitări, Miță! Bravo!